Hei, salutare toată lumea, sunt Matei și astăzi filmăm ce am primit de Paște de la iepuraș. Uitați! Și le-am găsit afară. Le-am găsit. Stai, fiți pregătiți? Hai că al meu are premii. Al tău este cu Dory, cu Nemo, iar al meu este cu Frozen, cu Elsa. Hai să desfacem. Stați, nu veți vedea, dar vă voi arăta eu înăuntru, vă va arăta și Maria. Dați 3 ouă Kinder. Foarte bune și delicioase. E normal, ce să fie. Dați ouăle Kinder. Deci noi am căutat atâta ouăle astea și nu le-am găsit. Și fix acolo unde nu ne-am uitat, acolo erau. Uitați cum Bine, arată un ou adevărul Kinder e dacă că- n-ați văzut în viața voastră. Adevărul e că și e locul unde s-a ascuns ouăle astea. Am mai primit eu ceva în plus. Uitați! Ouăle Kinder. Care e al meu? Ah, ăsta e al meu. Mi-a căzut ouă. Căzut ouă pe jos. Bine dacă sunt în folie. Matei, îți vine să crezi că până la urmă am primit? Fiți uitați cum mi arată oul. Mi s-a spart oul. Pare bun ca Matei. Putem? Uitați. Aici. Asta e surpriza. L-am desfăcut. Am ajuns la galbenuș. Și acum să vedem ce e înăuntru. LOL, mor. Inele fosforescente. 2 inele fosforescente. Am ajuns iarăși aici. Vrei să-l desfac eu? Îți bagi joc de mine. Ce drăguț! Ce drăguț e! Eu l-am prins pe Nemo. Stați, că nu pot să-l scot. Eu am prins inelele de putere ale lui Elsa și Anna. De acum înainte pot să fac vrăji imense. Dacă nu intră pe deget. Ia uite, Matei, am Uitați! cele mai puternice. Tare. Ok. Uite, Swarovski. Și uitați, cam astea sunt, nu o să le desfacem pe toate că facem video pe lung, deci să dați un like, Tu ți-ai mâncat ciocolata? Oh. subscribe și până data viitoare sper să vă placă video ăsta, că știți cât de rar vin Paștele. Uitați peștișorul meu Nemo, care să îl testăm acum. După cum vedeți sau dacă nu vedeți, se mișcă. A zis că facem reclamă. Da, facem reclamă la asta. Așa va fi poza videoului ăstuia. Pa, pa!